Dragilor, azi am pentru voi o prăjitură cu căpșuni fragedă și pufoasă și cu un gust incredibil, care se pregătește într-un mod foarte ușor. Dacă nu aveți un cântar, puteți măsura ingredientele și cu ajutorul unei linguri. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Pentru început avem nevoie de 10 ouă pe care le vom separa albușurile de gălbenușuri. Albușurile le punem într-un bol mai mare, iar gălbenușurile într-unul mai mic. Peste gălbenușuri adăugăm un praf de sare, după care le vom bate foarte puțin cu o furculiță, doar atât cât să le omogenizăm. Le vom da deoparte și în continuare vom mixa albușurile până când vor deveni o spumă tare. Când au început să se spumeze puțin, putem să adăugăm treptat și zahărul, 10 linguri foarte pline sau 200 de grame. Continuăm să mixăm până când albușurile vor avea o consistență de bezea. Abia acum putem să adăugăm o lingură de esență de vanilie și de asemenea o linguriță de esență de rom. Puteți să folosiți și coajă rasă de lămâie dacă doriți. Continuăm să mixăm, timp în care adăugăm treptat și 10 linguri de ulei. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să apăsați butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile publicații. Și totodată puteți să-mi spuneți din ce localitate a țării sau din afara ei urmăriți acest videoclip. După ce am terminat de încorporat și uleiul, ne oprim puțin din mixat și adăugăm un pahar de iaurt grecesc, din acesta de 125 de grame. Punem și gălbenușurile de ou. Vedeți ce culoare frumoasă au prins datorită faptului că au stat la odihnă cu praful de sare. Mai mixăm încă puțin, atât cât să încorporăm foarte bine iaurtul și gălbenușurile. Vom mai folosi și 10 linguri de făină sau 200 de grame și o lingură de praf de copt sau 10 grame. Punem praful de copt peste făină, amestecăm puțin, după care vom cerne făina treptat peste compoziția făcută înainte, după care cu ajutorul unei spatule amestecăm cu mișcări prin învăluire pentru a încorpora treptat făina. În așa fel nu vom pierde foarte mult aer din compoziție. Din toată cantitatea de făină vom opri aproximativ 2 linguri deoparte pentru că o vom pune la final. Această compoziție o vom separa în 2 părți egale. Într-una din ele vom adăuga restul de făină și o vom încorpora. Aici pe imagine nu veți vedea pentru că nu am filmat. Iar în cealaltă parte de compoziție vom cerne 2 linguri foarte pline de cacao sau 30 de grame și o vom încorpora la fel ca și făina. Pregătim și tava în care vom coace prăjitura, o tapetăm cu hârtie de copt, iar la interior turnăm o linguriță de ulei și vom unge foarte bine hârtia de copt. Vom mai folosi și jumătate de kilogram de căpșuni pe care le-am spălat înainte, apoi le dăm codițele deoparte și le vom felia, exact așa cum vedeți în imagine. Din ele vom opri aproximativ 5-6 căpșuni pe care le vom tăia pe lungime și le vom folosi la final. Preîncălzim și cuptorul la 180 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos, timp în care începem să așezăm prăjitura în tavă. Punem prima dată compoziția cu cacao și o întindem pe toată suprafața tăvii, după care pe deasupra acesteia vom așeza căpșunile feliate. Punem apoi și compoziția albă, o distribuim bine pe toată suprafața și cu ajutorul spatulei o nivelăm uniform. Opțional, pentru un plus de savoare, putem folosi și aproximativ 50 de grame de picături de ciocolată. Eu am folosit ciocolată amăruie sau puteți să folosiți și ciocolată mărunțită la cuțit. Apoi, din loc în loc, pe toată suprafața prăjiturii, așezăm feliile de căpșuni pe care le-am tăiat pe lungime. Punem prăjitura la cuptor pentru aproximativ 40-45 de minute sau până când se vede rumenă la suprafață. Puteți să-i faceți și proba cu scobitoarea. Eu după 40 de minute am scos prăjitura de la cuptor, i-am făcut și proba cu scobitoarea, aceasta a ieșit curată. După cum vedeți, este rumenă la suprafață. Am lăsat-o să se răcească timp de 10 minute în tavă, după care am scos-o pe un grătar împreună cu hârtia de copt de la bază. Iar după ce s-a răcit complet, am îndreptat-o, am tăiat marginile, după care am feliat-o, eu am tăiat-o în bucăți pătrate. Așa arată la interior, este fragedă, pufoasă și după cum vedeți are și un aspect extraordinar de plăcut. Opțional, la final puteți să o pudrați și cu puțin zahăr pudră pentru un aspect și mai plăcut. Așa arată prăjitura la final, sper să vă placă și să o încercați și voi. Nu uitați să distribuiți acest videoclip și cu prietenii voștri, pentru că întotdeauna cuiva îi poate fi de folos. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!